I do, I do, I do, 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 do. Oh baby, I do, I do. Ehei, până acum o nuntă frumoasă, cum trebuie să fie, miri, frumoși, locație faină, nuntași veseli. Stai că nu trebuie să povestesc despre asta. Repede să ne întoarcem vreo câțiva ani, mai mulți, în urmă. El, jumate ardelean, afacerist de mic. Cumpără cât mai multe acțiuni Montecatini și anunță-mă. Bine, cred că acțiuni din astea care nu știu cum se făcea, că se transformau în kilograme. Nu știu prin ce metodă matematică, cert e că era băiat de casă de mic, făcea curat la tata în curte, curăța tot fierul vechi. Îi mai plăceau și mașinile. Goodbye, Radiator Springs, and goodbye, Bessie. Oh, feel that wind! Pentru mai multe Povestiri din Valea Radiator. apelați cu încredere la Povestirile lui Bookshop. Dacă mint să mă sting. Scuzați, Laurențiu. Trecem la ea, olteancă. Să mai spunem noi ceva? Că oltencele oricum au un debit verbal mai ceva ca Dunărea la porțile de fier. Au o trompețică renumită. Frumoasă ești, îmbrăcată ești, cât și la trompetă. Nu te ții, dețin toate datele. Bine, hai că vă zic de ce. Frumoasa olteancă avea și cu ce trâmbița, pentru că învăța bine. Dacă mă înțelegeți, fata avea cu ce. Dar pentru cei ce studiază tehnica și arta cinematografică, are o valoare bine determinată. Viitorul suna bine. Ea olteancă, el ardelean, bine pe jumătate. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you I will. Dar hai să mergem rapid, încă peste câțiva ani. Cred că toți suntem curioși să aflăm detalii de la începuturile lor. Știți cum sunt prietenii buni, vor să te ajute să intri în rândul oamenilor, că așa cere regulamentul. Văd cu regret că recapitularea regulamentului devine absolut necesară. Pentru unii mai ales. Dosarul. Așadar, prietenul său aruncă propunerea către Laurențiu al nostru. Măi, știu o mătușă pentru tine. Când aude Laurențiu, cum credeți că este? Entuziasmat? Wow! Metre, n-aș prea-și crede. Și-a imaginat săracul băiat că o fi vreo cucoană în etate. Știți vorba aia, la spate păpușă, la față mătușă. Fă cum îți spun eu, că eu te învăț de bine. Așa că îl ajută să-și revină. Până la urmă a înțeles despre ce e vorba. Așa că, pe 16 decembrie 2009 se întâlniră la ea la birou. Când văzu Laurențiu olteanca... When I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for
olteanca noastră l-a năucit pe băiat, dar și ea se îndrăgosti pe loc de ochii lui și de culoarea pielii lui. Așa că au început să se vadă tot mai des. Am uitat să vă spun că ei îi mai plăcu și calmitatea lui. Mă rog, doar la început. Să vă zic și de ce. El e așa de calm încât stă liniștit și când îi sună telefonul. Nu răspunde. Alo, tovarășul, am întrebat ceva, nu se aude? S-au întâlnit ei cât s-au întâlnit, iar după o perioadă, olteanca noastră puse piciorul în prag. Tu crezi că te aștept până te hotărăști tu? Chestiunea asta a venit ca o palmă. Aceasta îl făcut să se trezească și atunci porni precum cavalerul pe calul alb să o cucerească. Stați, ce se aude? Un Ferrari alb. Nu, ăsta, am încurcat. De fapt, asta trebuia să auzim. Nu râdeți, că și Harap Alb a avut o mărțoagă cu care a cucerit tot ce se putea cuceri în povestea lui. Și cum să nu o cucerească? Mai ales că băiatul putea fi și romantic. Pueden pasar 3000 años, puedes besar otros labios, pero nunca te olvidaré, pero nunca te olvidaré. Puedo morirme mañana, puede secarse mi alma, pero nunca te olvidaré. Pero nunca te... Chiar a venit să o ia la întâlnire într-o minunată zi, cu minunata lui Dacia 1310 și cu o minunată melodie ce străbătea sunetul scos de mașină de la un capăt la altul al străzii. Pero nunca te olvidaré. Cómo olvidar tu sonrisa, cómo olvidar tu mirada, cómo olvidar que rezaba. Iubito, melodia aceasta ți este dedicată. Vorba fie între noi, trebuia să-și răscumpere greșeala făcută la început, când i-a spus că este mai mare cu 2 ani decât ea. Nu vă supărați! Ce vârstă aveți? Cât îmi dați? 17? N-ați ghicit. Eu am 19. Bravo! Și eu am împlinit alaltăieri 21. Alaltăieri? Chiar alaltăieri, în ziua de 21-29. Da, în orice caz, eu vă urez ani mulți înainte. Mulțumesc! Timpul fuse și se duse și se scurse. Și iată-ne astăzi la nunta mult așteptată, în care 2 suflete pornesc în cursă împreună. Vă doresc putere, sănătate și bucurie în aventura aceasta și fie ca până la finalul vieții încă mulți alți urmași să vi se adauge la echipă.